Bună! Astăzi avem un unboxing a coletelor de la Avon. Am pus o comandă săptămâna trecută, cred că vineri sau sâmbătă, și mi-a ajuns astăzi. Este o comandă măricică, aș putea spune. Am avut atât produse pe comandă cât și câteva produse pentru mine. Da. Am desfăcut eu pachetele astfel încât le-am ordonat cât de cât și eram și foarte curioasă, sincer să fiu, și să vedem. Am un gel de duș Happiness cu bergamotă și frezie. Am unul cu smeură și coacăze. Unul cu grapefruit și caisă. Am un spumant tot cu zmeură și cu coacăze. Cred că astea erau ceva un set, dacă mi-aduc eu aminte bine. Am un 2 în 1 pentru bărbați, tot așa din aceeași gamă. Am o cremă de duș cu lăcrămioare din aceasta în varianta de 720 de ml. Am un spumant de baie la 1000 de ml. Știu că miroase bine acesta. Un șampon anti-mătreață. Un gel de duș. Cred că un gel de duș, da, cu mandarine și citrice. Acesta nu știu dacă e chiar pentru bărbați, pentru mine se pare că este universal. Și mai am un 2 în 1 pentru bărbați. Cred că, nu știu, dau ceva de unul, mă gândesc eu. Nu mai aduc aminte foarte bine. Aici tot așa un gel de duș cu lăcrămioare, doar că în variantă de 500 de ml. Și mai am aici un gel de duș în variantă de tot de 500 cu trandafiri și paciuli. Și încă unul tot de 500 de ml Lamur cu trandafir, iris și ambră. Bun, în cea de-a doua cutie avem rățișuri, adică așa cumva le-am aranjat eu să fie mai ușor de prezentat. Am 3 creme de mâini și unghii, pentru mâini și unghii, cu glicerină, iasonie, vitamina E. Sunt foarte ok, dar cred că este ceva rebranduit. Am niște benzi depilatoare pentru părul facial. Un parfum Individual Blue în varianta aceasta roșie. Am două fonduri de ten de la Avon True Color, ambele în varianta nude. Sunt comandate de aceeași clientă. Am pentru mine o cremă de față cu SPF 50. Chiar o așteptam la 50 de ml. Da, vreau să văd mirosul. Are un miros plăcut. Bun. Am un șampon pentru băieței. De fapt e șampon și balsam. O cremă de la Amy Clinical. Un parfum pe care l-am văzut în ofertele pentru reprezentanți. Este tot pe comandă. Aici am o loțiune de corp, cred că asta era ceva într-un set cu vreun gel de duș. Da, cu gelul de duș și coacăze. Aici am un spray pentru corp, aromaterapie. Am auzit lucruri bune despre acestea. Am două spray-uri de picioare, foarte faine și acestea. Aici am o cremă care este a mea. Ea a venit sigilată, dar eu am sigilată, am foarte curioasă.
de ea. Este o cremă hidratantă pentru zi. Știu că are un complex de vitamine. Da, îmi place că bine, sigilul are aici o chestie de protecție. Îmi place foarte mult treaba asta. Și am văzut că are un culoare ca un prospect ceva. Nu mai văzut, sinceră să fiu, dar o să citesc eu mai încolo. Am o cremă pentru picioare cu lavandă. De fapt este mai mult un tratament. Am un set pentru bărbați cu parfumul de Wild Country. Nu știu dacă astea sunt singurele piese din set, dar știu că le-am găsit doar pe asta. Cum să vedem prin colecție mai e. Am un ser pentru păr. Știu că este un ser foarte bun acesta. Și mai am unul, doar că ăsta e mai mult un ulei, așa, nu e chiar un ser. Care iar e cel. Aici am spray-uri de corp. Am acesta care face parte din setul cu smeură și coacăse. Am cu lemn de santal și vanilie. Am cu grefe și piersici, caise de fapt, și cu orhidee și am un rulon on duty pentru femei, un mascara, cred că am două pe erau pe set, da, două mascara de la Marc, ambele nuanța mică, din câte țin eu minte, dar nu știu că chiar asta de la set. Ok, mai am un spray parfumat Raccoon, un gel intim Simply Delicate, știu că sunt bune astea, chiar și eu am un baie, doar că nu mai rețin exact cu ce în ce variant. Am un eyeliner, cred. Da, eyeliner în nuanța Black. Și ultimul produs din colet, am un lac de unghii, dar este lac transparent, tot pe comandă și nu mai rămas în cutie. Catalogul campaniei 8, care arată superb, abia aștept să-l răsfoiesc, cu My Avon Magazine și ofertele pentru reprezentanți. Toate arată foarte bine. Pare ceva așa diferit la ele, poate scrisul acesta. Abia aștept să le răsfoiesc. Mulțumesc că ați vizionat unboxing-ul meu și vă mai aștept și data viitoare la următoarele unboxing.